Orice tip de muncă care dăunează sănătății și dezvoltării copilului este considerată munca copilului. Copiii victime ale acestui fenomen sunt supuși exploatării, adică sunt obligați să muncească până la vârsta legală de angajare și sau în forme de sclavie, muncă forțată, trafic, prostituție, pornografie, activități ilicite și munci periculoase. Astăzi, pe glob, muncesc peste 250 de milioane de copii, dintre care 180 de milioane sunt exploatați intolerabil, 73 de milioane au sub 10 ani, iar 22 de mii decedează anual în rezultatul accidentelor de muncă. În Europa, o incidență sporită a muncii copilului este identificată în țările din Est, odată cu trecerea lor de la sistemul economic centralizat la cel de piață. Factorii care sporesc implicarea copiilor în munci sunt sărăcia, șomajul, munca neformală, accesul limitat la educație în zona rurală, lipsa de informare, prejudecățile privind munca copiilor, discriminarea minorităților etnice, emigrarea adulților la câștig peste hotare. În Republica Moldova se atestă în ultimii ani o amplificare a fenomenului muncii copilului. În special, el este larg răspândit în zona rurală. Uite că a trecut vara, a trecut vacanța. Cum ți-ai petrecut-o? În fiecare zi la cotă merg de dimineață de la 8 uneori la 9, merg și cu căruța, scoatem harbujii și zămoșii la trasă și vindem de dimineață până seara. Seara la 8 vine tatăl cu căruța și ne ia și ne duce înapoi la cotă. Ce e cel mai greu pentru tine să faci din toate muncile astea? Când prășeam, vreau mai repede să termin prășitul. Doamne, și vreau mai repede să termin prășitul ăsta, dar am ia așa de ghini la tras. Munca copilului nu vizează îndeplinirea de mici treburi casnice în cadrul gospodăriei de către copii. Mici activitățile care corespund nivelului de dezvoltare al copilului. Îi formează deprinderi practice și sunt efectuate într-un mediu protejat. Munca copilului include toate activitățile care, prin natura lor sau a condițiilor în care se desfășoară, dăunează dezvoltării fizice, morale și spirituale a copilului sau sunt în detrimentul studiilor. Studiul Munca copiilor în mediul rural, realizat de către Centrul de Studii și Informare în Problemele Femeii în anul 2004, în 6 localități din raionul Căușeni, a demonstrat că munca copilului în mediul rural a depășit cadrul unui simplu ajutor acordat părinților și al cultivării deprinderilor de muncă. Studiul a demonstrat că copiii sunt implicați în munci nocive, cum ar fi lucru cu chimicalele, stropitul viilor, stropitul livezilor, sunt antrenați în munci care implică forță fizică, ce este peste puterile lor, ridicarea greutăților și așa mai departe. Orheiul Vechi este o zonă pitorească cu o istorie multiseculară care atrage turiști din țară și de peste hotare. Ceva mai departe de ochii turiștilor, pe dealurile stâncoase din împrejurim, am întâlnit oameni care extrageau piatră decorativă, devenită o sursă de câștig în zonă, pentru cei din sectorul neformal. Dar cum? Ia ca așa, să facem pentru copii de școală. Vă ajutați copiii? Da, ne ajută ca și la scoși, la încărcat și la dus. La ce oră veniți aici? Dimineața la 5. Stai și toată ziua. Copiii cât schodinesc, ei la lagăr nu-ți duc. Nu sunt noi bani să-i trimitem la lagăr, trebuie să-i îmbrăcăm. Munca e istovitoare, iar soarele dogorește fără milă. Adulții își iau și copiii cu ei. Sunt și copii mici, de grădiniță. Toți dau cu sapa de sculți, neglijând riscul vreunui accident. Cam periculos așa cu sapă și de sculți, nu? Cum? Ești de este la chișoare și taflezi sapa. După ce scot piatra, sătenii o aranjează frumos în fața porților, așteptându-și cumpărătorii, care nici nu bănuiesc că piatra e stropită de sudarea copiilor. Supra-solicitarea copilului fie într-o
într-o muncă fizică, într-o muncă cu nocivități cu atât mai mult, îi defavorizează o bună creștere și dezvoltare. Dar dacă copilul mai este inclus încă în munci nocivi, cum ar fi tutunul, cum ar fi munca din livadă, munca din grădinărit, unde se folosesc diferite substanțe chimice, formează probleme respiratorii, formează alergoze. Tot din categoria respectivă se formează grupul copiilor bolnăvicioși cu o imunitate redusă. E ora 5 dimineața. În camionul care duce spre lanurile de tutun dintr-un sat din centrul Moldovei sunt și câțiva copii somnoroși. Eugenia e unul dintre ei. Ea e în picioare de la 4 dimineața și își petrece ziua întreagă la muncă, la tutun. Are 15 ani, deși pare mai mică. Muncește ca o albinuță, străduindu-se să țină pasul celor maturi. Mult de lucru la țară, nu? Oricând, depinde cum sunt părinții de vorbă, ca eu, mare familie, mami mult soteal, mic familie, mai puțin soteal. Dar tu ai banul tău, nu? Ei, dar la părinți îți duc și banul meu. Părinții mă hrănesc, părinții mă îmbracă. Alături mai lucrează doi minori, frate și soră, de 8 și respectiv de 15 ani. Copiii își înlocuiesc părinții care nu au putut veni la muncă. Băițelul nu prea reușește în urma surorii mai mari, dar muncește fără pauză. Ai fost și anul trecut sau e primul an când lucrezi la tutun? Am fost un... La ce vârstă lucrezi? La câți anișori lucrezi? Da, nu știu. Când te duci acasă? Doamne, că mai sorile sor. Și la cât te culci? De școală la 4? La vreo 7. Cum vă distrați voi aici în sat? Cred că nici la citim și am gândit și la culcat și am tăiat dimineața la 4 și ne distrăm. Sărbătoarea, când ne iese doi toată ziua și am tăiat dimineața de o zi. Că de nici nu te distrezi. Ok, la țară, cei mai obișnuiți. Așa vă spun din toată lumea, cei mai obișnuiți. Ei la oraș, sunt la o mare, la un munte, la ea. Dar nu știu, noi la titiun, dimineața ei la titiun și până seara târziu la titiun, și soarele liber, că cum stai noi amuie, așa ei stăm. Da, poate și noi părinți, ca părinți suntem genoveți, că îi trudim aici, dar și să facem că părinților ne-i greu. Tutunarii lucrează intens, căci munca e plătită puțin. Pentru 100 de kilograme de frunze de tutun culese și înșirate se plătesc doar $2,50, iar nevoile casei sunt multe și necesită cheltuieli. Înșiratul este și mai dificil. El are loc la temperaturi caniculare, în plin soare și fără echipament de protecție. Munca copilului la tutun generează probleme de sănătate, creând dermatite atopice, dermatite alergice și alte probleme cutane. În afară de aceasta, oricare din substanțe toxice acționează dăunător asupra sistemului nervos central al copilului, gastrointestinal, aparatul respirator, ne mai vorbim de creșterea și dezvoltarea copilului în general, adică de parametrii fizici. Implicarea intensă a copiilor în muncă influențează negativ nu doar asupra sănătății, dar și asupra calității educației. Copiii de la țară, ocupați cu muncile casnice sau agricole, nu au timp pentru studii calitative. Ei nu reușesc să-și facă temele, să frecventeze bibliotecile, iar în perioada sezoanelor agricole absentează deseori de la școală. În unele cazuri, chiar o abandonează. Am avut cazuri când am depistat fetița, este trezită la 5 dimineața, trimisă la câțiva kilometri de sat să ducă laptele pe care de la vaca proprie și după ce a adus laptele în 2 bidoane de câte 10 litri, ea aleargă acasă și ia hainele și se duce la școală. Ea deja vine la școală obosită. Sătucul Ștefănești, comuna Tănătarei Noi, raionul Căușeni. O mână de case pierdute printre verdeață și ogoare cu porumb. Nici drumuri, nici școală, nici casă de cultură, nici punct medical, nici măcar magazin. Izolare, sărăcie și o luptă aprigă pentru supraviețuire. O luptă în care sunt antrenați cot la cot adulții și copiii, iar armele lor principale sunt brațele de muncă. Aici am poposit la o familie numeroasă cu 7 copii, care, după cum ni s-a spus la gimnaziul din comună, absentează regulat de la școală.
am găsit niște oameni muncitori care au o gospodărie mare și 5 hectare de pământ pe care le prelucrează manual, așa cum fac majoritatea țăranilor moldoveni. 3 porți am. Am cumpărat și Pământ aveți? pământ avem, 5 hectare avem. Și cine lucrează? Ia ca noi lucrăm copii. Toată familia. Toată familia lucrăm. Dar cum vă ajută copiii? Bine. Noi nu cătăm ajutori, pensați, le plătim. Ne ducem tăți, suntem organizați tăți. Dacă scoatem cartofi, scoatem tăți împreună. Păpșoi tăiem tăți împreună, îi curățăm tăți împreună. Copiii de la 6 la 16 ani sunt obișnuiți să se trezească zilnic la 5 și să muncească alături de părinți, fie la câmp, fie acasă. Ziua ta de muncă când începe, la ce oră? La ora 5 dimineața. Lenuța e elev în clasa 9. Ea este ajutorul de nădejde al părinților. Are grijă de animale, își dedăcește frații mai mici, lucrează la câmp, spală, gătește. Cum împărțiți munca la gospodărie? Cum noi, fiecare, cum și vrem. E că eu, de exemplu, mă duc să mă vaca, mama dă la pui, la porci, Și pe frățiorii tăi mai mici? Îi pui la treabă? uneori. Mai ai grijă și de frățiorii mai mici când mama nu e acasă? Da. Și te ascultă? Care mă ascultă, care nu. Dar mai lucrezi și la alți gospodari, la pe Da. pământ, da? Dacă vin și așa, le trebuie, părinții îmi dă voie, mă duc și îi ajut. Deoarece e solicitată mult la muncile din gospodărie, Lenuța lipsește frecvent de la școală. Ceilalți copii școlarizați au practic aceeași soartă ca și sora lor mai mare. Când se întâmplă să lipsești mai mult de la școală? Când nu este mai mult de lucru pe acasă. Când e asta? Primăvara, toamnă? Toamnă. Cum reușesc copiii la școală dacă au multe de lucru? E mai tare să trag la școală. Atunci, că noi punem la lucru. Ne ducem la școală. Copiii doresc să vină la școală, adică ei sunt cei care își doresc cel mai mult lucrul acesta. Cei care sunt interesați din absențele lor de la școală, ăștia sunt părinții. Lor le vine foarte greu să se descurce singur și de aceea adică preferă să oprească copiii acasă. Cât de mari sunt câștigurile familiei astăzi în comparație cu pierderea șansei copiilor de a avea o muncă decentă în viitor? Implicarea copiilor de mici în muncă este o tradiție de veacuri în Moldova. Există și o vorbă la moldoveni: de muncă încă nimeni n-a murit. Însă, din păcate, în realitate există și cazuri când accidentele de muncă provoacă decesul. Începând din anul 2000, inspectorii de muncă au cercetat 10 accidente de muncă produse cu minori. Deci 10 accidente de muncă produse cu minori, din care 5 accidente au fost accidente grave, 5 accidente au fost accidente mortale. De regulă, care sunt cauzele? Organizarea insuficientă a muncilor, încălcarea normelor de protecție a muncii. Spre exemplu, un caz în care a fost antrenat un minor la manipularea maselor. Deci căra pe spate saci cu zahăr. Ca urmare, a avut deplasări a discurilor coloanei vertebrale și a devenit invalid. Silviu a împlinit de curând 17 ani și a sărbătorit ziua de naștere la spital, în secția de chirurgie septică, împreună cu ceilalți pacienți. Aici, el a ajuns în urma unui grav accident petrecut la locul de muncă. Este la noi în sat acolo o întreprindere și noi, ca toți băieții, ne hotărât să facem o bană noastră, și ne-am angajat. Bătem pupșoi, udam grăunțele, dacă ele erau udi, le scotem afară și le udam cu ajutor transportoare, le întorcem. Silviu își aduce aminte vag cum s-a produs accidentul care l-a lăsat fără 2 degete la mâna dreaptă, probabil din cauza șocului. Râsul produs nici o secundă, nici cămut. După și mâna mea a trecut așa prin roata asta dințată, m-a uitat la mâna asta la alta mea, sânge, și n-am înțeles, m-a uitat la mâna asta, era format un altul. Înainte de a începe voi să munciți, cineva v-a explicat regulile de securitate? Eu ca tare așa nu le-am auzit.
Da, de scălită și nemiscălită. Că tare trebuie protecție acolo, în alta, trebuie... E ca când am fost la noi acasă, era sunerii și ea. Când pornește, sună și dăm tăți. Să pregătiți că să pornește transportor. Atunci nu era, atunci eu eram aici și pe și merge și mecanismul ăsta. Apoi să împins pe cineva acolo, apoi îl forma complet. Cum sunt protejați copiii prin lege de efectele nefaste ale muncii copilului? Ce prevede legislația Republicii Moldova cu privire la antrenarea în muncă a minorilor? În martie 2003, Parlamentul a adoptat noul cod al muncii, care a fost pus în aplicare cu începere de la 1 octombrie acelui an. Deci, practic, lucrăm deja 2 ani de zile. În acest cod al muncii au fost introduse foarte multe norme ce țin de protecția salariaților în genere și în particular protecția muncii copiilor. Doresc să menționez că recent Parlamentul a adoptat și la 1 iulie curent au fost publicate modificările în codul cu privire la contravențiile administrative. Potrivit acestor modificări, au fost înăsprite sancțiunile pentru încălcarea legislației muncii în genere și îndeosebi pentru comiterea încălcării legislației muncii față de tineri. Deci, aceste amenzi au fost majorate foarte esențial și ele constituie practic de la 2.000 până la 5.000 de lei pentru angajatorii care încalcă legislația muncii față de copii. Încă o modificare foarte importantă este aceea că Inspecția Muncii va efectua controlul respectării legislației muncii nu numai la angajatori persoane juridice, dar și la angajatori persoane fizice, deoarece, potrivit noului cod al muncii, deci cetățenii au dreptul să se angajeze în câmpul muncii în baza unui contract individual de muncă și la angajatori persoane fizice. În anul 2002, în Republica Moldova a fost înființată Inspecția Muncii, structură abilitată cu controlul asupra respectării legislației în vigoare. Copiii în vârstă de până la 15 ani nu au ce căuta la locuri de muncă, în genere, în unități economice. Copiii de la vârsta de 15 până la 16 ani pot presta munca numai dacă este un acord scris al părinților sau al tutorilor. Asta este politica generală pe care o promovează Inspecția Muncii. Pentru persoanele de la 16 până la 18 ani, antrenate în muncă, într-un mod prestabilit de legislație, adică cu întocmirea înscrisă a contractului individual de muncă, cu stabilirea tuturor condițiilor și îndeosebi a condițiilor de securitate, cu respectarea tuturor normelor de securitate pentru persoanele mai tinere de 18 ani. Copiii din familiile vulnerabile, copiii abuzați, copiii strezii, cei ce abandonează școala sau pur și simplu cei neinformați, deseori cad pradă ușoară celor mai grave forme de exploatare prin muncă. În trecut, Olguța a fost unul din copilașii care pot fi văzuți cu mâna întinsă în stradă. Ea s-a născut într-o familie cu probleme. De la 3 ani, fetița și cu mama ei s-au pomenit pe drumuri. În curând, mama a căzut în patima alcoolului, iar camarazii ei o obligau pe fată să cerșească. Mă obligau să merg cu cerșitul, prin oraș, prin sate. Și dacă nu mergeai cu cerșitul? Strigau la mine, mă alungau. Eu doream să merg la școală, el nu voiau să mă dea. Olguța a cerșit în stradă până la 10 ani. Când a ajuns la Centrul Raional pentru Plasament Temporar al Copiilor în Situații de Risc, Azimut, din Soroca. Puțin câte puțin, fetița a început să uite coșmarul pe care l-a trăit. Ea a mers la școală, a început să descopere o viață normală, cu mici bucurii și zile mai senine. Visul ei era să-și găsească o altă familie care să-i ofere căldură și dragoste. S-a găsit o familie care a vrut să înfieze acest copil. Pentru început s-a ajuns la numitor comun, adică să treacă o perioadă de încercare de 3 luni, vacanța de vară, atât timp copilul trebuia să se afle în familie până la perfectarea actelor. Dar visul Olguții nu s-a împlinit. Familia unde a nimerit nu avea nevoie de un copil, ci de o slugă. Familia aceea mă sculau la ora 6, dacă nu mă sculam, strigau la mine, trebuia să mulg vaca, să mă duc la prășit dimineața până în seara. Eu n-am putut să șed acolo și
spus la doamna Ina și a spus să vin la centru și am venit la centru. Traficul de ființe umane a făcut în ultimii ani sute de victime printre cetățenii Republicii Moldova. O bună parte din aceștia sunt minori. Sărăcia și boala tatălui au determinat-o pe mama lui Tudor să accepte o ofertă de lucru peste hotare, venită chiar din partea unei vecine. Femeia a fost convinsă să-și ia cu ea și copiii, dar în loc să plece la Moscova, familia a ajuns în Polonia, unde a fost vândută unor romi care îi obligau să cerșească și le luau toți banii. Ne-au dus și ne-au pus la un magazin să stăm cu mâna întinsă. Noi eram cu un copil, mai mitelul, mă dureau și picioarele. Stăteam la locul lui, nu mă întruceam de fel. Dacă nu, trebuie să ne bată. Tudor a petrecut 6 luni într-un cărucior pentru invalizi în fața unui supermarket din Polonia, cerșind pomană de la trecători. El trebuia să stea nemișcat în acel cărucior circa 12 ore zilnic. I se luau toți banii și nu era hrănit decât o singură dată pe zi. Dacă refuza să meargă la cerșit, era bătut. Traficul de copii dădeau mulți bani la copii acolo. Pe zi câștigam la $200-250 și dădeam pe toți, da. Duminica câștigam mai mult, la $300-400 și toate ne le luau. Și de atâta eu multe mame cu copii încolo. Povestea acestei minore are același început, dorința de a-și găsi un loc de muncă. La propunerea primarului din satul de Baștină, minora împreună cu alte câteva tinere a plecat să muncească la o fabrică din România. Noi ne-am pornit din sat 16 fete. Primarul ne-a spus să nu ne temem, că plecăm prin primărie, tot legitim. După ce ne-am aranjat, patronul a venit, ne-a luat pe mine și pe fată, a spus, haideți fetelor să mai priviți orașele prin prejur, în munți. Și noi ne-am gândit că nu o să mai fie chiar. Și când ne-am dus, dar el și-a cumpărat piese și a spus la domnul ăla care a fost vânzătorul că în locul banilor îți dau fete în loc ca să... Și ne-a dus la hotel și ne-a pus cu deasupra. Și noi nu vroiam și el ne bătea, ne pălmăia, că noi suntem dătoare pentru că el a plătit primarul numai ca noi să... Și noi am spus, noi nu avem nimic cu primarul, noi ce ai tu trupul nostru? Și el a spus, dacă eu am plătit primarului vostru, voi sunteți dătoare ca să vă achitați cu suma 20.000 de lei. Consecințele în plan fizic și psihic pentru minorii victime ale exploatării sunt complicate și greu de depășit. Ei au psihologia unui rob, au o stare emoțională foarte deprimată. Ei sunt obosiți, ei sunt surmenați, ei sunt nepregătiți pentru viață. Ei nu știu să comunice, ei nu-și imaginează viitorul, ei nu știu ce profesie ar putea să îmbrățișeze, nu știu dacă au viitor. Deci tabloul acestor copii este destul de dureros. Dacă ne dorim să creștem din copiii de azi o generație de oameni demni, sănătoși și instruiți, atunci trebuie să le dăm această șansă de mici. Trebuie să-i ocrotim și să-i cruțăm de excese, de pericole, de munci care le-ar afecta sănătatea și integritatea morală. Astăzi eu mă adresez oamenilor pentru care contează viitorul nostru și de asemenea pentru cei care exploatează munca copiilor, ne dându-și seama că noi, copiii, suntem viitorul acestei țări. A exploata un copil înseamnă a nimici o floare ce încearcă să-și deschidă petalele la răsăritul soarelui, sau a risipi un vis ce abia își caută menirea și își capătă culoarea, sau a răni aripa păsării în zbor. Numai unindu-ne forțele vom reuși să împiedicăm exploatarea muncii copiilor, vom reuși să le creăm un prezent cât mai decent și să-i ajutăm să privească în viitor cu gânduri optimiste.